Mergem la Paspri Penitenciare și am ajutat penitenciarul Mioveni, unde este mai mult de muncă decât de stat. Hai să vedem ce găsim înăuntru. 702 deținuți, ziduri înalte, control riguros, ateliere și multe puncte de lucru. Sunt avocat de mulți ani, am intrat de nenumărate ori în penitenciar, dar niciodată mai departe de zona de vizită. Am auzit povești, multe, de la deținuți, de la angajați, de la familii, însă nu știam ce se află dincolo de ușile închise, așa că am decis să merg mai departe. Acesta este proiectul meu, la pas prin penitenciare, fără scenariu, fără judecată, doar realitatea, așa cum o percep eu. Și trebuie să recunosc, am fost surprins, pentru că suntem în zona administrativă a penitenciarului Mioveni. De aici începe vizita noastră în acest penitenciar. Vom vizita o mare parte din zona administrativă, după care mergem în blocul de detenție, dar și în alte obiective. Rămâi cu mine și hai să mergem! Intrăm în centrala termică a penitenciarului Mioveni. și am găsit o adevărată industrie făcută pe fonduri europene. Cu ajutorul acesteia, penitenciarul are apă caldă și căldură. Senzorii și panoul de control monitorizează permanent presiunea, temperatura și siguranța. Cazanele mari încălzesc apa la temperaturi ridicate, folosind arzătoare pe gaz controlate electronic. Rezervoarele uriașe stochează apa fierbinte, astfel încât sistemul să poată răspunde instant când consumul crește. Și acum să-l citesc pe directorul penitenciarului. Aici nu este la răcoare, este la căldură. Dar mai avem multe de văzut, așa că haideți să ne continuăm vizita. Tot în zona administrativă suntem, ne îndreptăm către beciul penitenciarului. Haideți să vedem ce găsim acolo. Când am zis beciul penitenciarului, să știi că nu mă refer la beciul domnesc, dar vei vedea imediat despre ce e vorba. Am ajuns la beci. Asta este varza care trebuia lăsată pe câmp. Asta a fost extra recoltă. Penitenciarul produce la ferma proprie, pe câmpul propriu, varză și alte legume. Adică avem în fiecare dimineață la 6 și ceva până la ora 3:30 când e programul și de aici pleacă doar legume, de aici la bucătărie în partea cealaltă. Varză, cartofi, morcov, țelină, pătrunjel, tot ce ceapă. Este beci veritabil. Avem tot felul de rădăcinoase pe care le-au cules, le-au cultivat și le-au cules de pe câmp. Chiar sunt naturale, să știi. Sunt bio. Și când ești bun gospodar, pui și câteva butoaie de murături. Penitenciarul se hrănește din resurse proprii. Până una alta, un număr pe zi ține doctor la distanță. După magazie, mergem la brutărie să mâncăm o pâine caldă. Da, în penitenciar se fabrică pâine caldă. Se coace pâine caldă. Hai să vedem ce este acolo. Înainte să ajungem acolo, vreau să-ți spun că au un cuptor special pentru pâine care a fost dat în folosință în anul 1999. Fac aproximativ 800 de pâini pe zi folosind cea mai simplă rețetă din lume: apă, sare, drojdie și făină. Iar făina o obțin din grâul recoltat de pe câmpurile proprii. Pe lângă asta, să ajungi la închisoare unde înveți să faci un aliment de bază e mare lucru, spun eu. Acum, hai să mergem pe scurtătură. Am ajuns la brutăria penitenciarului și nu vrei să știi cât de tare frige domnii care fac asta. Sunt în spatele camerei, însă vreau să vă mulțumesc. Să știți că este o onoare să mănânc o pâine făcută de mâna dumneavoastră și dumneavoastră arătați prin ceea ce faceți că se poate. Vă mulțumim foarte mult că faceți asta și noi ne continuăm vizita în penitenciarul Mioveni. Hai să mergem! Am plecat către Biserica Penitenciarului, o biserică mare, cu o încărcătură spirituală și mai mare. Este un refugiu al persoanelor private de libertate, dar hai să intrăm și să lăsăm pe cineva cu adevărat pregătit să vorbească despre lucrurile astea. Frumusețea bisericii cred că în primul rând ar fi asta, că din locul în care se întâmplau cele mai mari nenorociri, din 98 de când a fost sfințită, se întâmplă cele mai frumoase lucruri. Adică din viața unui om, împărtășirea cu Hristos. Omul ajunge de la cea mai joasă treaptă la cea mai înaltă, împărtășirea cu Hristos. Aici nu poate să fie decât Dumnezeu implicat, nu poate să fie decât Hristos care este și capul bisericii. Adaptată dintr-o fostă cameră de deținere, la pictură au ajutat foarte mult și deținuții. Este o pictură pe frescă de tip neobizantină,
Așa cum am spus, în alt preasfințitul Calinic s-a ocupat foarte mult. A trimis 2 echipe de pictori la Curtea de Argeș. A fost o provocare la început. Iar acum nu pot spune că e greu, pot spune că sunt provocări în fiecare zi. Dar e frumos, adică e frumos să fii preot. E frumos când oamenii vin și îți mulțumesc. După biserică mergem la un punct de lucru din interiorul penitenciarului. Da, ai auzit bine, o societate comercială are punctul de lucru aici, în zona de detenție. De ce? Pentru economisirea costurilor, pentru a le da posibilitatea deținuților să muncească și este toată lumea în câștig. Hai să mergem! Găsim un punct de lucru unde se asamblează cabluri pentru industria automotive. Am observat că această ramură a industriei este foarte prezentă în rândul activităților economice unde se lucrează cu deținuți. Acum, revenind, poate spui întrebarea dacă activitatea se plătește. Da, beneficiarul serviciilor achită o sumă de bani pentru munca prestată de către deținuți. Asta doar la punctele de lucru unde vorbim de angajatori externi. La muncile executate pentru penitenciar au doar câștiguri administrative, cum ar fi suplimentare pachet, zile considerate executate în plus și așa mai departe. Eu am fost surprins să aflu că aceste cabluri auto sunt pentru Panamera. Tu te-ai fi gândit la asta? După ce am terminat cu punctul de lucru, mergem către spălătorie, iar după aceea mergem și la blocul alimentar. Am intrat în spălătorie, hai să vedem ce găsim aici. Acesta este unul dintre punctele de lucru proprii ale penitenciarului, de la care nu se câștigă bani. Aici unii deținuți spală hainele și obiectele vestimentare pentru tot penitenciarul. Chiar de la prima depunere în penitenciar, toate hainele unui deținut sunt băgate la spălat. Eu n-aș fi ghicit niciodată motivul, dar mi s-a spus că unii deținuți stropeau hainele cu substanțe psihoactive și apoi le fumau. Silviu, când a auzit asta, a scăpat și camera. Una de asta mi-ar trebui și mie acasă. Hai să mâncăm ceva, că mi-e foame, s-a făcut ora prânzului. Am ajuns la blocul alimentar. Hai să vedem ce găsim de mâncare azi aici. Tot ce vezi în spatele meu este cu abur, pentru că aici, la penitenciarul Mioveni, se gătește doar la abur. Dar hai să gustăm ceva, pentru că nu mai pot de foame. Tu nu ai idee cum miroase aici, dacă ai putea mirosi, miroase genial. Ți-am zis că te invit la masă, hai să mâncăm o ciorbă de perișoare. Direct din penitenciarul Mioveni. E ca la mama acasă. După ce am mâncat, am ajuns în zona atelierului de tâmplărie, pentru că așa este normal, nu? Facem o pauză scurtă de masă și continuăm cu munca. Atelierul de tâmplărie este un veritabil atelier de tâmplărie cu toate uneltele necesare. Se fac tot felul de obiecte, de la foișoare, lambriuri, obiecte de mobilier, până la celebrele ciocane prin care judecătorul condamnă. Și pentru că tot am vorbit de condamnare, cred că este momentul să-ți arăt de ce este bine să faci toate activitățile de mai devreme la tine acasă și nu într-un penitenciar. Rămâi alături de mine și vei înțelege. Suntem în PPD, dar suntem în punctul în care avocatul își întâlnește clientul, pentru că există această cameră de audiere în PPD. Aici pot veni avocați, notari, poate veni și procurorul, ca să nu mai cheme inculpatul de la penitenciar dacă vrea să-l audieze într-un dosar. Să știi că este foarte interesant, pentru că lucrul ăsta nu se întâmplă ca în alte penitenciare sectorul de vizită. Dar vreau să-ți mai arăt lucruri din PPD, așa că hai să mergem. Spre deosebire de alte penitenciare, aici găsim un PPD în aer liber pentru perioada în care este cald. Aici pot fuma, aici sunt supravegheați, există camere de supraveghere peste tot, îi izolează pentru a nu fi băgați foarte mulți în același loc, dar cel mai important, pentru ei aerul este foarte important. Este foarte important ca și pentru noi să stea afară. Și dat fiind faptul că aici au posibilitatea, mi se pare foarte, foarte bine. Mi se pare că este o condiție în plus. Chiar dacă ție ți se pare că este închis, pentru ei, de fapt, fiind afară, este deschis. Acum, hai cu mine să-ți arăt PPD-ul și în interior, pentru că în această perioadă în care filmăm noi este destul de frig afară și atunci lucrurile în PPD, toate documentele se întocmesc în interior, iar deținuții așteaptă în interior. Sper să nu ajung niciodată să fac poze la acest panou. Aici sunt fotografiați deținuții care ajung în penitenciar. Mai departe, în stânga mea este un birou unde se efectuează anumite verificări, se trec anumite date despre deținuți, se întocmește o fișă și ei sunt repartizați în camere sau pleacă pe curse unde au treabă, pleacă la instanțe. Ce este important la PPD, așa cum ți-am spus și în cadrul celorlalte penitenciare, este că de aici pleacă și în libertate
la instanță, aici ajung, ăsta este punctul 0. Aici ajung prima dată și de aici se liberează. Avem de vizitat ceva mai special în continuare, nu-ți dau prea multe detalii acum, hai să mergem. Ți-am zis că te duc undeva interesant. Aici se desfășoară vizitele intime, pentru că da, deținuții au acest drept. O să-ți povestesc mai multe despre asta, dar acum cred că ești curios. Hai să vedem cum arată în interior. Vizita intimă este un drept al deținuților care se acordă cu titlu de bonificație, sau cum zice legea, recompensă. Deținuții nu pot avea vizită intimă cu oricine, doar soția poate veni sau o altă persoană cu care deținutul are relații asemănătoare cu cele dintre soți. Mai exact, concubina poate veni. Durata unei vizite intime este de 3 ore. Excepție face vizita de după căsătorie, fiindcă da, deținuții se pot căsători în timp ce execută o pedeapsă în penitenciar. În acest caz, vizita intimă are 48 de ore. Cam atât de la vizită intimă. Hai spre sectorul de vizită obișnuită. Suntem în sala de așteptare de la sectorul vizită. Înainte să ajungem în cameră, îți arăt și acest punct. În direcția în care merg eu se află camera unde se efectuează propriu-zis vizita. Aici este vizita, așa cum se spune, la masă. Aici deținuții iau legătura cu familia. Este o componentă foarte importantă pentru reintegrarea lor socială. În plus față de alte penitenciare, la sectorul vizită găsim un loc special amenajat pentru tata și copilul. De ce doar tata și copilul? Pentru că este un penitenciar adresat bărbaților. Sunt cazați numai bărbați aici, nu este și penitenciar pentru femei. De aceea au creat o secție specială, tata și copilul. În sfârșit ai ajuns. Hai să-ți arăt un loc în care efectiv nu te vei simți ca în penitenciar. Este foarte bine că aici tatăl și copilul pot sta și se pot juca. Da, într-adevăr, nu este fix ca acasă, dar este absolut de apreciat. Aici toate aceste rafturi sunt pline de jucării. Evident, există în spatele tău, Silviu, și supravegherea, pentru că asta este, suntem într-un penitenciar, însă acest loc este conceput pentru tată să aibă grijă de copil, dar și pentru copil să se simtă alături de tatăl său și să nu observe urâțenia unui penitenciar. Dar ea există și o găsim pe secțiile de deținere, unde mergem chiar acum. Am ajuns pe secție. Urmează să-ți arăt o cameră din penitenciarul Mioveni, o cameră mai mare, pentru că deja ai văzut în anumite penitenciare camerele mai mici. Acum a venit momentul să vezi și o cameră mai mare. Hai să mergem. Nu arată chiar atât de rău pe cât ai auzit din povești. Sau poate că arată paturi metalice, geamuri cu gratii. Dar nu lucrurile astea sau pereții te apasă cel mai tare. Aici nu ești pedepsit prin felul în care trăiești, ești pedepsit prin ceea ce nu poți trăi, pentru că adevărata pedeapsă nu este spațiul mic în care stai, ci lumea mare la care nu mai ai acces. Tot în zona de detenție suntem, dar suntem pe terenul de fotbal. Aici, cu ocazia activităților sportive, se poate juca un fotbal. Nu este cel mai aspectos teren de fotbal, dar apreciem că există și acesta. Ți-am arătat și terenul de fotbal să vezi la ce ai ajuns să te bucuri. Tu apreciezi lucrurile mici? Da, alea pe care le ai azi. Eu cred că ar trebui. Pentru că oricât de multe probleme ai avea, oricât de bune ar fi condițiile la penitenciar, nicăieri nu este ca acasă. Să nu uiți asta niciodată. Asta a fost ziua noastră. Urmărește-ne să vezi unde mai mergem. Pa!